Salutare tuturor! Deschideți capota! Îndepărtați garnitura superioară de pe panoul motorului. Îndepărtați carcasa impermeabilă. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 6. Îndepărtați capacul cutiei filtrului de habitaclu. Îndepărtați din carcasa filtrului elementul de filtrare care urmează să fie înlocuit. Introduceți un nou element de filtrare în carcasa filtrului. Urmați direcția săgeții fluxului de aer de pe filtru. Închideți capacul și strângeți elementele de fixare. Montați carcasa impermeabilă. Înșurubați fixarea carcasei de protecție contra apei. Fixați garnitura superioară pe panoul motorului. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Abonați-vă la canalul Autodoc și nu pierdeți noile filmulețe. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!